Să moară rața din pe casă. Hai că mă explică fratele vostru Mr. Fresh. Treaba e cam așa. Intru pe beat, dai pe repeat, iar vine fresh-ul, dar nu fac hit. De data asta sunt cu un viking, cu barbăteasă, cred că știi ce zic. Să moară rața direct pe casă, să dă cu forță, că treaba e groasă. Ștefare Mag te ține în casă cu live-uri, bombă și muzica aleasă. Forță, forță, respect pe chat, viking. Salut băieții! Ce fac băieții veseli în această seară minunată de marți, miercuri? E marți, frate, ce e? Să moară tanțetile. Forță, frate! Strigăm în cor, hashtag vikingi. Hashtag vikingi. Hashtag vikingi. Let's go, baby! Alături toți adulți și copii strigăm în cor, hashtag vikingi. Hashtag vikingi, hashtag viking. Sunt tot aici și nu mă sting. Nu mă opresc, chiar de mi-e greu. În viață știu că am drumul meu. Am comunitate cea mai tare boss. Știu unde Cea mai tare, boss! Comunitatea! mă duc drept acolo sus. Cu vikingii mei fac ce mi-am propus. Hashtag vikingi. Hashtag vikingi. Hashtag vikingi. Alături toți adulți și copii strigăm în cor, hashtag vikingi. Salutare băieții, ce fac băieții de pe chat? Harbuz, nicio problemă, fratele meu. Cu plăcere, fratele meu. I'm Dam, BTV, Eric Boz, Răzvan Games, DMF Luci, Pumba, Jupiter, Marius Tunaru, Papacioc. Ce faci, frate? Bratule! Să moară tanțeta. Ce faci, frate? Fratele vostru Mr. Fresh. Prea pune pumna aici, bratul! Intru pe beat, dai pe repeat, iar vine fresh-ul, dar nu fac hit. De data asta sunt cu un viking, cu barbăteasă, cred că știi ce zic. Să moară rața direct. Să moară rața pe casă, frate! Că treaba e groasă, Ștefare Mag te ține în Anca, hello! The Guy, forță, forță, respect. Yanis Popa, Vikingi pe zone la tot ce le fac, click, click. fanul lui Marian Florin. Comentariu, vikingi squad, nu ne poți opri. Salut, Adiță! În continuare 100 de mii, alături toți adulți și copii strigăm în cor, hashtag vikingi. Hashtag vikingi. Hashtag vikingi. Hashtag vikingi. Alături toți adulți și copii strigăm în cor, hashtag vikingi. Hashtag vikingi, hashtag viking. Sunt tot aici și nu mă sting. Nu mă opresc. Mâine îmi schimb numele VK Cătălin Forțini, frate. Am comunitate cea mai tare boss. Știu unde sunt și că plecat de jos. Știu unde mă duc drept acolo. Ce faceți, băieții Forținii? Bine v-am găsit în această seară minunată de marți. Este marți asta, frate? E marți, nu? Dacă nu mă așa. E marți, frate. Este marți astăzi. Doamne, este marți. Ce faceți, nebunilor? Băi, să întâlnesc două babe de-astea. Hai să vă zic un banc așa de start de live. Să întâlnesc două babe de-astea și vorbea de pensie, da? Fii atent. Vă zic un banc de ăsta șmecher? Să întâlnesc două babe și una zice, frate, băi, s-a luat pensia astăzi? Da, una zice, ete, s-a luat măciuca. Da, asta la ete și eu proastă am luat pensia. Ete, s-a luat o măciucă. Și eu proastă am luat pensia. În loc să ia măciuca așa. Let's go! Ce faceți, băieții, în această zi minunată? Dă moară tanțetilii. Ce faci, bratule? Totul bine? Fomiță, Zenclețu, DMF Luci, let's go! Eric Boss. Iată că suntem pe random aici, background. Băi, pe bune, cine a jucat, frate, Fortnite? Am văzut că a băgat un nou shotgun, drum shotgun, adică cum trage? Trage unul după altul așa, bum, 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 bum. Trebuie să găsești și eu drum shotgun-ul, că sunt curios cum arată. De ce joci solo și nu joci squad cu abonați? Fuck, man. Pentru că oamenii joacă un match și pe urmă pleacă după live și nu-mi convine. Ia uite ce săpat. Vikingi aici să moară dacă nu să... Da, moară tanțe.
A, nu mai am gloanțe, ok. Lolex, ce l-am păcălit. Trage repede și dă 20 damage pe hit. Doar atât? A, păi slăbuț, frate. Eu am zis că dă damage ca un pump adevărat și așa una după alta. Fratele meu e mai tare ca mine. Forțim, bineînțeles că e mai tare. Normal că eu țin cu fratele meu și o să zic întotdeauna că e mai tare ca mine. Normal. Normal că e tare. Dă giveaway, dă de toate, frate. Forțini, susțineți-l, da? Că merită. Față în față dă 50, am înțeles. Forever Alex, salut, frate. Salut, Alex, ce faci? Adiță 10. Sunt la fel, uite cine e viking aici. Când vin prin Iași, nu știu, frate, de departe rău Iași, fratele meu, de mine. E departe Călăraș și Iași, e foarte departe. E un model Thompson, dar doar că e shotgun și are drum, case, pur și simplu. Am înțeles, mulțumesc The Guy pentru explicație. Uite lama, frate. Să moară dacă n-am văzut lama. Poate mi-a cineva lama. E lama mea? Unde e? Uite-o. Hai să luăm și noi lama. Iată ce frumos stă acolo lama în pădure. Ia uite-o, frate. Let's go! Hai că ne-am luat și noi lama, ne-am luat materiale, like a boss. Ce mai ziceți, băieții? Care mai este treaba asta? Ce se întâmplă în această zi minunată? Simi, salva! Porum fiert! V-a plăcut porumbul de pe Instagram. Și șnițel cu pui și cartofi la cuptor cu cașcaval, salată de roșii, checuri fine. Am început să pun mâncare pe Instagram. Băgăm mâncare pe Instagram. Un shotgun vreau și. Salut, Paul 01. Ce faci, frate? Totul bine, Paul? Ia să vedem. Găsim și noi un shotgun aici? Trebuie să găsim. Hai să luăm campfire-ul. Ia uite, cineva aici. Hai să lăsăm astea că-s bune, frate. Doar 6? Nu știam că poți să ții doar 6 stincare.
Uite-l, frate, ia. Ok. Încă unul. What the fuck? Băi, ce feeling când tragi cu el. What? Ii, Dami, ce faci, frate? Am văzut că mi-ai scris pe joc mai devreme. Băi, cum să simte asta când tragi. What? Ia. Holy shit, zici că ești un fel de Rambo. Băi. Mamă, cât de șmecher. Te încălzește la suflet. Așa este, frate. Zgomotul ăla e ceva insane. Ceva SF-uri. Ceva zici că e din SF-uri. Zgomotul la shotgun. Băi, da, trebuie gloanțe ca lumea, frate, pentru asta. Adică dacă nu găsești o lamă, consum gloanțele ca la balamuc? Hai să luăm și noi un bowler. Da, am avut noroc că am găsit lama. Cine sună? Cine? M-a sunat cineva. Sunt curios într-o luptă cu cineva care-i treaba cu el, frate. Și că trebuie să iau vehicule în două locații diferite. Hai să mergem să facem achievement ăsta. Mă, ce face el? Era o pasăre deasupra, ați văzut? Am scris cineva cu gliderul. Din păcate nu pot să-l țin. Holy shit. Băi, nu mai sunt alea pe aici? Skateboard-uri. Vreau și eu să iau. Băi, câte de-asta așa aiurea peste tot. Forținii, Alex Bâzgă, ce faci, frate? E placa de surf. Merge placa aia?
Merge placa aia? Arată altfel? N-am folosit niciodată. Așa, gata. Am făcut achievement. Mulțumesc, băieții. Forțini. Arată diferit față de când o foloseam eu pe timpuri, nu era așa. Mulțumesc că mi-ați spus. Am zis că e de design. Că arată altfel față de cum o știam eu înainte. Și am zis că e doar de design, așa. Hai că am la materiale, frate. Și gloanțe și de toate. Băi, aici e 1000 piatre, ești nebun. Am spart astea odată. Poate mi-au mare snipe acum. Oh, brother. Tony Preda, salut, salut. Măgarul fără ochi. Jola solo. Dea nu, Dea doarme. A întrebat dacă intra pe live. A? Și că intră acum. Ai? Hei? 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 Ce ai în spatele tău? What the fuck? O fantomă? Momo? Este Momo în spate. Să mor dacă nu m-am tripat. Băi! Fuck you gonna do? Fuck you gonna do? Stai cu minte, Momo! Ce face? Stă unul aici? Pe bune.
Dar unde e Bowler? Unde l-am lăsat? Unde am lăsat Bowler, băieți? Să moară dacă mai găsesc Bowler. Da, nu-mi trebuie că mă bag aici. Bă, eu nu mai știu unde am lăsat Bowler-ul, ești nebun. Mi l-a spart ăla cu snipe-ul? Ok. Era bună cu Bowler, dar nu mai știu unde l-am lăsat. Unde a lăsat, frate, Bowler-ul? Să moară dacă... Zici că mi l-a spart, cine s-a dus la vale, unde s-a dus? Că am jucat-o și eu pe asta să moară tanțeta. L-am ajutat pe ăsta să câștige. M-am prins în copac!
I-am dat win-ul ăla, ai văzut? Oh, viața mea. Băi, măcar am omorât și eu pe unul la final, ca boșii. Bună seara, Bia! Legendă vie! Ce faci, frate? Pria! Ce mănânci, frate? Ce mănânci? Galul Nangu, sal, frate! Zipov, ce zici, baby? A? Faci mie, te rog, o de-aia? Ianis 31, lockerul. Băi, nu e interesant, frate, lockerul. Are, am 10 legendare, mai multe chestii, dar dacă nu uiți, îl arăt. Denise, lasă-l, frate. Ia uite, ia uite, e stream sniper, vezi? S-a oprit în fața mea, vezi? Vedeți? Stream sniper, incoming. Incoming stream sniper, de la lupul ăsta. Da, aș vrea, baby. Vine acum stream sniper, fii atent. Vreți să vedeți că vine? Incoming stream sniper. Da, îl bat. Îl dovedesc. TTV Andrei, ce faci, frate? VK Slurp Easy. GG. Băi, asta, frate. Măcar l-am omorât pe ăla. Mulțumesc. N-avem armă? Ok, hai că suntem pe bine acum. Putem să ne batem. Oh! Sunt concentrat să moare dacă nu... Asta în partea aia, se bat acolo. Uite-l, uite-l.
Hai că n-are materiale. Fuck. Sunt mai mulți, frate! Și nu mai mare... Ah, shit, nu mai am material. Ne prinde zona, turbatul! Good luck! Am luat ultimul bowler, let's go! Mersi, bebică! Băi, trebuie să farmez, să moară tanțeta. Ce-i cu... care e inactivitate? Nu vezi că sunt activ? Sunt... The fuck, man! Băi, sunt inactiv pentru că trebuie să mai și muncești ca să faci bani, înțelegi tu? Nu poți să trăiești din YouTube. Dacă voi credeți că sunt milionar din YouTube, n-ai cum, frate. Înainte lucram part-time, acolo lucrez în fiecare zi și de luni până vineri. De marți până sâmbătă, de fapt. Și e greu, frate, să faci și live-uri, să te duci la muncă. N-ai cum. Dacă trăiam din YouTube, da, frate, eram non-stop. Așa că mă chinui și eu să mai fac live-uri măcar 2 ore pe zi, dacă pot, 1 oră, 2. Dar e greu. Uite, azi am fost rupt 2 o seară, dar uite, tot am intrat pe live. Așa, miliardar, să moară. Ne-a mărit miliardarul, zici că sunt. YouTuberii miliardari. N-am material, să mor dacă am. N-am material. Fuck. Ce fac, frate? Ăla a rămas acolo. What the fuck?
Da, frate, GG cu... Băi, ce skin șmecher, dă ce skin e ăla? Băi, nici am stat să mă bag cu șobolanul ăla în Lonely acolo. Am stat ca șobolanii amândoi până a venit zona după noi, nici materiale, nici arme n-am luat. A stat ca șobolanul închis în... Oh, fuck, man. În store, ia, acum în store, ia. Ah, ia. Ia uite, baby. Am înțeles. Da, imediat dau 20 de euro. Sau 1.000.000, acum dau. 100 de lei pe loc îi dau. Știi cum? Îi arunc. Adu portofelul de aruncăm 100 de lei acum pe skin-urile alea. Mai bine iau orez cu lapte, frate, de 100 de lei. Mai bine iau niște... Băi, tu știi ce grătar faci cu 100 de lei să moară tanțeta? 25 de lei? 25 de lei, două casolete de mici? 12 lei un sac cu cărbuni? Poți să-ți iei și bere. 100 de lei să moară dacă nu faci un mega grătar. Și în loc de mega grătar îți iei skin-urile alea, frate. Lasă-mă, frate, cu skin-urile. E bun și skin-ul ăsta. Nu o să merită, frate. E mișto să-ți iei niște skin-uri dacă nu ai deloc. Da, dacă nu ai deloc, îți faci o colecție așa, uite. Eu am o colecție destul de mare. Am vreo 10 skin-uri legendare. Chiar și mai multe, cred că de 10, nu le-am numărat. Și epici, o grămadă, și rare, și de toate. La ce mai întrebi? Dacă nu ai, fă-ți colecție. Îți faci o colecție și pe urmă te retragi la pensie. Oh, mulțumesc, Sounder 92, Forțini, mulțumesc, frate, pentru susținere. Respect. Ia să dăm. Mulțumesc, baby, pentru cafea. Băi, că-ți coboară aici, what the fuck, ce se întâmplă? Hai repede să-mi dea o armă bună aici. Holy shit, man. Ce armă mi-a dat. Băi, dă cât deloc e bun. Hai că stăm bine. Să păstrez shotgun-ul ăsta, nu cred, frate, n-am încredere în el. În fine, hai să vedem. Băi, sunt tare curios cum e cu shotgun ăsta față în față cu cineva. Aș vrea să-l testez. Ia, hai să vedem. O fi fost cineva în turn?
Yay! La ce bei cafea dacă te duci la somn? Păi eu nu... E fără cofeină, decaf. Și oricum eu dorm după cafea, frate. Eu n-am treabă. Nici cola. Sau când beam cola înainte, că acum nu mai beau. De câțiva ani de zile nu mai beau cola. Dar la mine nu are efect. Deci la mine nu are treabă. Și beau așa de... Îmi place mie așa de catering. Salut, Marian Ken. Ce faci, frate? Băi, dar unde s-au dus ăștia care erau pe aici? Hai să farmă niște lemn, ca să plec cu lemn. Așa, băieții! Te joci tu Fortnite, Mariane? Robi, Roberto, sal, frate! Tria! Dead by Daylight. Am auzit de joc, dar nu m-am jucat. Nu m-am jucat, am auzit de joc. E cu zombie, cu ce? S-au ofticat că i-am luat bowlerul și i-am distrus bowlerele și a tras spre mine, am înțeles. Mamă, frate, ce OP! Du-te de aici! Băi! Pe bune? Pe bune că i-am dat două bucăți cu ăsta și mort? Câtă viață avea, frate, ăsta? Băi, e OP shotgun-ul ăsta sau ce se întâmplă? Să moară tanțeta dacă nu... What the fuck, man? Deci 3 bucăți am tras. Din care una cred că am dat pe lângă. Sau l-am atins un pic, 2 i-am dat direct. What the fuck? Bă, bune? Așa de OP este? Hai că mai... Nu m-am... Încă nu m-am... Nu m-am lămurit. Vreau să mai mă bat cu unul. Ia uite, merg după ăsta acum. Unde ești? Arată-te și... Uite-l. Hai, să moară! Băi! Cu setarea lui Măta de aici. Băi, eu am o setare de mi blochează tastatura să nu cumva să apăs caps tabs de-astea din greșeală. Și nu era setată și am apăsat tab, eu pe tab am harta. Holy shit, man. Băi, ce... Băga-mi-aș gura lui Hector să-mi bag. Oh my god. Doamne. Hai că am băgat acum setarea, să nu mai dau pe tab ca turbat. Moară tanțetili. Sunt 4 supraviețuitori și un killer. E super șmecher dacă joci cu prietenii, am înțeles. Antonio Valentine Greța are nevoie de ajutor, băieți. Spune Antonio. Când tragi cu arma aia să ții clicul apăsat. Da, așa am făcut. Și mi s-a prea OP, frate. Adică 2 shot-uri și l-am omorât. N-avea armură deloc, cred. Deci i-am dat 2 de 50, cum ar veni 100 viați. Cred că i-am dat 2 hituri de 50. Și cred că nu avea armură.
Setarea lui Măta. Da, frate. Headshot. Antonio Valentine Greț s-a apucat de YouTube, frate! Bine venit în rândul youtuberilor! Ura! Să moară dacă nu e viață! E hype! E hype! Ce trebuie să faci ca să crești? Trebuie să faci așa ca mine! Retarded mode activated! Succes garantat! Holy shit, man! Hai că a luat-o razna! Imediat, frate! Ia uite, gata! Notează! Notează! Să moară tanțitili! Mulțumesc, anexa! Notează, Antonio, notează aici, ia notițe! Să moară Cibilan dacă nu... Setările la OBS? Am înțeles. Băi, cu setările la OBS sunt multe tutoriale pe net, dar te sfătuiesc să mergi pe... Ce, baby? I-ai dat tu? Uite, ți-a dat de ea linkul lui Ale, tutoriale PC. De la el am învățat și eu foarte multe, da? Deci este un prieten youtuber Ale, tutoriale PC, și are toate setările, frate, OBS, multe șmecherii de la care am învățat și eu. Pe categorii, frate. Intri acolo la el și găsești tot ce vrei tu despre OBS, despre mai multe chestii, despre setări pentru a fi YouTuber, da? Pe bune. Deci e blană omul. Intră acolo pe linkul ăla, salvează linkul, că o să-ți trebuiască mai târziu, că sunt foarte multe chestii de învățat, și bagă-te de acolo, da? Ai setări OBS, setări, multe setări. Pentru că cu asta se ocupă el, cu tutoriale. Alrighty. Am doar Aspacardin. Ai probleme cu inima? Te doare capul? Vrei să îți explodeze creierii? Aspacardin. Pulsul se va liniști pe loc. Ai probleme cu mașina? Ți-a căzut cardanul? Aspacardan. Și cardanul se va instala foarte ușor. Singur. Nici nu trebuie să plătești mecanic. Aspacardan. Băi, era o chestie asta cu Aspacardan, era o poză pe Facebook. Că eu sunt într-un grup cu mașiniști, cu nebuni, cu... Mi-au trimis și un sticker de ăla cu... Că fac parte din familia lor, cu nebunii, cu mașinile. Și pun tot fel de poze de-astea. Și era și poza asta cu Aspacardan. Mi-a plăcut. Se ridică cardanul singur. Aha! Face cardanul. Haide! Să ridică cardanul să moară tanțeta. Nici nu mai trebuie Viagra. Ei direct Aspacardan. Pentru ridicarea cardanului, Aspacardan. Ce Viagra, frate? Viagra e scumpă. Direct Aspacardan. Șarpili! Să știe. Băi, eu nu înțeleg ceva. Fii atent. Deci e hype pe live, e circ, e caterincă, dar lumea scade. Ce se întâmplă? Deci eram 30, am început să fac caterincă și lumea scade. Ia, viene. Șt! Stai că nu știu unde sunt. Stai că nu... Fii atent ce caterincă e kilul ăsta. Fii atent. Nu știe.
Când boschetul la putere! Băi, mai are la multe. Stai că mișcăm locația, fii atent. Let's go! Da, mai văzut, boschetarule? Dar mi-am luat hit și m-a apărat boschetul. Șobolane. Băi, ce Caterinca, du-te, e mișto când o arzi în boschet. Ce mișto a fost, ce Caterinca a fost. Ah, ce mi-a plăcut. Ce tare a fost, zic că nu a fost tare. A fost Caterinca, zic că nu. Aspa Cardan. Da, frate, creștea Caterinca, ca asta vorbeam, da? Dar oamenii scădeau de pe live. Nu le mai place Caterinca. Vor seriozitate. Haideți să prezentăm un moment de operă. Dragi telespectatori, în această seară minunată vom prezenta un mare eveniment de mare cultură pe acest canal unde se vorbește numai despre cultura mondialității. Această cultură care ne îmbie cu atmosfera ei plăpândă. Mihai Eminescu. Fuck gonna do, man. Cap în gură, da. O știți pe nebuna aia care pupă maștele lui Paraschiva? Vrea să ia popa de la maște să transforme, ești nebun? Să-mi arăta în țeta. Maica! Lasă-mă să pop! Nu mă lua de Cilicea! Milica! A? Așa? Băi, când eram mic mă înregistram pe castofon. Aveam castofon de ăla cu casete, cu... Băi, cine știe castofoanele alea cu casete, cu bandă. Cu bandă magnetică. Să moardă. Făceai cu pe creion, așa învârtei ca asta. Când ce rewind, frate, direct creionul și învârtei pe creion așa. Să moară tanțet. Și mă înregistram de la radio, muzică. Mă înregistram cum cântam, cum spuneam povești. Să moară tanțeta. Băi, când făcea ăștia stand-up comedy Când făceam stand-up comedy în anii 80, ăștia se încălța cu fesul care fac stand-up comedy în ziua de asta. Moartea anțeta. Eu am inventat stand-up comedy în România. Oh, stai așa. Miracle! Respecte, mă, arată ce faci foarte. Erai cel mai bun de la tine din camere, dar frate, o fuck gonna do, man. Băi, știi ce înseamnă asta, frate? Când descoperi că ai un talent, când descoperi că ai un vis și vrei să devii ceva, frate, bate fierul cât e cald atunci când ți-a venit ideea, că dacă nu știi ce o să se întâmple, o să vezi că peste vreo 5 ani, 5-10 ani, apare altul cu ideea ta pe care ai avut-o acum 10 ani și zice că, mamă, idee în premieră mondială, cea mai tare idee eu am. Și tu o știai ideea de acum 10 ani, înțelegi? Deci când îți vine ideea și o idee de asta unică și genială, mergi pe ea, nu sta, acționează, frate. Că pe urmă o să vină altcineva și cu ideea ta o să aibă succes cu ideea ta și o să zici, ia uite bă, eu am avut ideea asta acum 5 ani, acum. Prost am fost, să moară. Da, fuck you gonna do, man. Ștefan, îmi pare rău să zic că ai urlat așa tare. Acum ai trezit-o pe mama și mi-a interzis să mă joc Fortnite. Ești nesimțit. Mama Rulaol! Mama Rulaol! Mama lui Raul, vă rog frumos să lăsați că Fortnite eu am țipat. Mama lui Raul!
Alo! Tanti mama lui Laol! Lasă, frate, când stați pe alte live-uri și zbiară și urlă ca nebunii, nu mai... Eu sunt singur care, eu trebuie să nu țipi. Eu am măciuca în găoază, eu trebuie să stau calm. Lasă-mă, frate, să mă desfășor aici. Când stai pe alte live-uri cu exorcizări, cu alea, cum e, frate? Da, că n-am nimic cu fratele Cătălin Tale. Respect, frate, fiecare cu treaba lui, respect. Mie îmi place, mai mă uit și eu câteodată. Dacă îmi țipă alții pe alte live-uri, nu ziceți, acum că țip eu. Forță, iau! Lorenzo! Fac, doamne Dume. Mulțumesc, Lorenzo, pentru abonare. Vrei să fac o exorcizare acum, dacă nu mă exorcizez? Dacă nu duc calculatorul în baie și fac exorcizare în cadă. Țipă cât mai tare, ia uite ce Laur. Mă întărâtă. Laurii dă vină. Hey! Deci ceartă-l pe Laur, el m-a întărtat. M-a întărtat. Ștefane, stai dracu cu minte. Ai da, mama mea. Circ. Uite, frate, cât circ, câtă energie consumă aici și 20 de pe live. Dacă nu mă dau cu capul de monitor. Băi, eu n-am băgat cablu. N-am băgat. Stai, frate, să bag monitorul în priză. Băi, eu jucam fără monitor, ești nebun? Jucam fără monitor. Băi, să vede acum. Camera e... Ce faci, obolone? Moare de aia pe fundal. Las că e bine, că mai se amuză și ea. Hai că râdem, dar să vezi cum fac eu win acum, la mișto. Hai să ne urcăm pe munte. Da, frate, avem să mor dacă... Acum am aprins monitor. Că am dat drumul la chat pe telefon și am uitat că trebuie să mă uit și... Mă uitam pe live pe telefon. Și jucam de pe telefon. Să vezi bătaia acolo la dronă. Cine nu are pe follow? Dați, uite, Nightbot-ul v-a dat follow Instagram-ul meu. Dați-mi un follow. Mulțumesc, băieții. Bugu joc. Ia uite, aduce cureaua. Aduce mama lui Raul cureaua să moară. Opa. Țipă odată. Hei! Vivat veselia, trăiască în veci farmecul ei. Hei, ea ți aduce tot ce vrei. Să moară tanței ta. Băi, Veselio, adu și mie win-ul. Hai, mi-aduce win-ul? Fii atent, Veselia ți aduce tot ce vrei, deci vreau un win. Hai să vedem cum ne aduce Veselia win. Forță! Sebu GX, mulțumesc pentru abonare, bine ai venit în familia Vichinilor. Tot Fortnite. Ia. A plecat ăla. Șobolani. Holy shit. Fuck. Hai, frate, să mergem la bătaie. Hai să mergem la bătaie. Ca să nu mai stăm ca șobolani. Dar hai să luăm high ground ăsta. Băi, știi ce, n-am glidere, frate, și o să fie bătaie de asta pe munte. Să mor dacă... Presimt că o să fie o bătaie mare pe munte. Avem pe cineva pe zonă.
A, stai că nu avem zona. Am înțeles. Să iau gliderul, frate? Hai că l-am luat. Mai avem un prieten bowler aici, ce faci, frate? Salut! Ra! Hopa, avem zona. Atât. Corect! Azi văzut ce repede construiesc? Dă moar dacă nu sunt Rambo.
Să te spar cu rachetele lui măta! Dă șobolan infect ce ești cu 10 kill-uri. Dă disperat de joci Fortnite zi și noapte. Stai cu calculatorul super nebunele care ești. Oricum am jucat Blan, am jucat, mi-a plăcut de mine cum am jucat. Am jucat Blan, l-am făcut și pe la acolo, la construcție m-am descurcat Blanao. Prea! Frumos! Dar nu ave... o dădeam cu ăsta cu 10 kill-uri, lasă-mă, că ăștia de doarme cu calculatorul super. Mai cum... Da, a fost frumos meci. Frumos! Prea! I-am făcut pe ea doi. Schimbă skin-ul, n-are noroc. Ai, frate. Băgați și mie un follow pe Instagram, băieții. Că tot nu, eu tot zic, dar nu crește, frate, numărul ăla. Nu crește Instagram-ul! Ăsta e Instagram. Că vă pun mâncare acolo de toate. Pe Instagram. Uite, am dat link-ul acolo. Ceaușu Vlad. Am 23.000 de followeri. Și pun numai de-astea cu mâncare, cu nebunii. Te foame, intri pe Instagram direct. Ne omori cu mâncarea. Băi, ce meci intens. Ce frumos a fost meci. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut că m-am descurcat până la ultimul pe care m-a făcut. M-am descurcat bine. Am omorât pe ea 2. A fost Blan. Locul 2, aia e. Mai faci live-uri cu Clash? Nu știu acum, n-am timp acum, în curs săptămânii am o oră, 2 maxim. După la 9:30 până la 11:30 am timp în curs săptămânii. Dar în weekend nu știu, să nu promit. Și ăsta avea aceeași armă ca mine. Lasă-mă, frate. Nu mai intru la tine pe Insta că mi se face foame. Giovanni! Da, anexa 45. E posibil, da. Uite, frate, cine vrea să vadă Locker, uite. Cu ce skin legendar să joc? Cu Roxy? Mamă, ce se potrivește cu aripile așa cu... Băi, ce tare! Uite, frate, se potrivește. Gata.
Mamă, ce șmecher. Ala e, direct. Red Knight. O să joc și cu Red Knight dacă e. Cu Viking, cu Viking. Joacă skin de Viking. Joacă skin de Viking. Ia uite câți dăștia. Tomato motherfuckers. Raven, ca în vremurile bune. Da, frate, Raven. Bă, da, e șmecher joc, e sexy skin-ul ăsta. Ia uite. Ai văzut Breaking Bad? Nu am văzut. Tot mi-a spus lumea că e șmecher. Am și un tricou cu Breaking Bad. Dar n-am văzut filmul, nu l-am văzut. Serial. Și am auzit că e super șmecher. De ce nu joci arena cu player tryhards? Da, aș putea să joc și arena, da. Am 264 de puncte la arena. Divizia 6. Am jucat și la arena o grămadă. Da, vreau să mă distrez cu ăștia mai slabe aici și cu... Dacă întâlnesc numai de aia pro, n-are farmec. Te uiți azi la Argentina-Brazilia? Păi la ce oră este? Nu este încă? Adică e 11 fără 10 și încă nu este meciul, la ce oră îl dă? Noaptea? Ca Claudiu, salut frate! Bine ai venit dacă ești nou. Dă un follow pe Insta, o abonare, un like, dă toate. O donație, dă toate. Bagă, ești nou, bagă. Ești nou, bagă, donații. Salut, Tundra! Ce faci, frate? Am dat. Mulțumesc, Claudiu Porțini! Wow! A, Denis, ți-ai luat-o, șobolane! Și am și medkit. La revedere! Uite, frate, ieri mi-a dat 3 stream snipe. Denis. Și a luat-o de data asta. Denis, ce ai făcut, frate? Și am și medkit. Să rămână. I-am dat-o lui Denis, fii atent că mi-o dădea din nou cu pickaxe. Că așa face el. Dar iată că i-am dat-o, am avut și medkit, totul bine. Suntem pe zonă. Mai încearcă data viitoare, Denis. Alrighty, buddy. Shotgunescu. Tu nu ai delay? Am 2 secunde, frate. Adică e ușor de dat stream snipe. Ia zi, frate, când începe meciul ăla? Că nu am fost o fază. La ce 5.000 de euro? A, să dau barba jos? Nu 5.000, frate.
vreo 25.000 de euro. Ca să fie 1 miliard așa de lei vechi. 25 de card de coco, da, frate. Și că e Argentina, Brazilia. E la 3 noaptea. Pă bune, și voi stați până la 3 noaptea să vedeți meciul? Unii dintre voi? Wow. Adică e de vacanță, da, e ok. Așa, băieții. Hai că am găsit și un pump mai respectabil. Iată și un drum gun. Let's go! Te căutam, prietene. Hai că vine și zona. Fortnite cu playerii români. Păi cum mă înscriu? Cum trebuie să te scrii? Let's go! Lobby. Oh, Morfeu, ce faci, frate? Acum te-am văzut, nu știu dacă ai fost mai de devreme. Ce zici, fratele meu? Să moară mafia grea, s-a adunat pe ceate. Să moară tanțetii. Ce te mai joci pe acest canal? Claudiu. Am mai jucat, mai joc, dar random, așa, Clash Royale. Am jucat foarte mult pe canalul ăsta. Clash, dacă o să mai joc altceva, World of Warcraft mai rar și Fortnite. Astea trei. World of Warcraft, Clash și Fortnite. Altceva nu. Deocamdată. Dar mai mult Fortnite. WoW, da, s-ar putea să mai joc și WoW. Aș vrea să mai joc și WoW. Uite, de aia e călare. De aia joacă WoW acum. Nichi, Mihai, Forțini! Ia zi, Nichi! Ai vrut să mi-ai zis că să intri tu în clan cu Sorin? Tu mi-ai dat mesajul ăla? Că Sorin a intrat. Și mai sunt locuri.
Let's go! Pria! Let's go! Ce căutai să-l omori pe ăla din turn? Nu știi că e la el, prietenul meu? Turbatule, care ești turbat? Prrrra! Mai vreți, mai vreți? Vin și după tine, tai cu aminte! Unde era șobolada? Da, vine zona, hai să mergem în zonă. Că pe urmă unde... Ia uite ce mă pândește ea. Stai tu acolo, că vine zona, turbatule. Băi, ce dă turbatul, nu se oprește! Băi, haideți în... Mă duc în Lucky. A, deja sunt în Lucky, băieți, am înțeles. Hai, fratele meu. Le-am pe sniper astăzi. Nu mi este deloc. Și ieri le-am dat pe sniper blană. Mă grăbesc. Holy shit. Uite un campfire acolo.
Și m-a așteptat șobolanul infect. Thunder, ce faci, frate? Hai să schimbăm, am zis că schimbăm și jucăm și cu Vikingul. Jucăm cu Magnus? Sau cu care vreți? Magnus sau ăsta? Cu Magnus. Și ce-i punem în spate? Sabia? The Viking? Sau pelerina de lână? Sabia sau lâna? Sabia? Să moară dacă nu am... Fuck, man! Marți de aici! Lâna! Lâna, gata, lâna. Stai să-i puneam și toporul de Viking, uite-l. Stai că avem și dansul de Viking. Care? Unde e? Am și dansul de Viking. Techno Viking. Alrighty. Lâna. Oaia. Acum jucăm cu oaia în spate. Stai așa, unde e dansul? Băi, ce greu să găsești. Am prea multe. Băi, unde-i, frate? Nu-l găsesc, frate. A, uite. Asta e dansul de Techno Viking. Ala era. Dăm friend request și te adaug. Ceau și Vlad. VK spațiu Ștefan Remarc YT. Te adaug imediat. Salut Alexino. Ce zici, frate? Lama? Era lama acolo, pe bune? Băi, poate să mai joc și WoW pe live, că și așa la Fortnite n-am mulți pe live, deci mi-e tot una. Păi dăm tu request, nebunule, Vlad. Uite Instagramul, dați un follow pe Instagram, băieții, care nu mă aveți pe Instagram. Postări cu mâncare. Ok, Vlad. Și a mai venit unul. Șobolanii! Cât i-am dat? Mamă, 8 mai avea. What? Salut, Vlade. Vlad B, salut. Fă, wow, și eu joc, dar pe privat momentan. Da, o să mai facem și eu dacă e. Alrighty, booty. Băi, hai să mai dăm unul cu Viking, că a fost rapid așa. Forținii, familia Masterchef. Nu o dai? Băi, oare eu am putea să creăm o comunitate de WoW pe YouTube-ul ăsta? Gen să am 100 pe live, cel puțin 100 de oameni pe live cu WoW, jucând numai WoW, ar fi ceva. Dar să adun oameni care înțeleg și ei WoW, care să joace și ei.
Pe lângă fanii care sunteți voi mereu, cei mai păseveși care sunteți la fiecare live, indiferent de ce joc, pe lângă voi să adun oameni care știu ce, să joace și ei WoW, să... Nu prea cred. Uite, Insanity mai juca WoW. Cu Insanity m-am întâlnit și în joc. M-am întâlnit la Orgrimmar. Da, și avea 300 pe live. Da, nu îi merge nici lui. El ar vrea să-i meargă, că e mare fan WoW. Îi place foarte mult WoW. Da, uite și Dami, nu-i place joc. Nu-ți place! De ce nu-ți place? Am înțeles, Vlad. Pe ce platformă? Au platforma lor, Battle.net. Au o altă platformă separată, Battle.net. Cu toate jocurile de la Blizzard. Hearthstone, WoW, Diablo, mai multe jocuri. Am înțeles, Manu, da, așa este. MMORPG nu mai joacă, nu mai au răbdare băieții de MMO-uri. Shooterele, bam, bam, gata. Da, nu mai au răbdare la MMO-uri, ai dreptate. S-a aruncat dracu ăla în copac. Deci am dat 3 hituri și a zis, dă mă dracu, mă arunc de aici, indiferent dacă mor sau nu. Eu nu mai stau pe sârmă că mi-o dă ăla. Lol, ați văzut cum a sărit J.K. Rambo? Deagle, Rock, Grenade Launcher și... Păcat de că e legendar. ATM-ul nu are nimic bun. Atât.
Ok. Ia zi ce avem noi aici. Nada. Niște armuri aș vrea și. Dar cred că vreau prea multe. Da, o să dau accept după meciul ăsta, Vlad. Pă bune, cât lemn aici. What the fuck? Ok, brother-ilor. Pune până aici Thunder să moară Tanțeta. BAM! A scos pump. Nu este în joc. E încă în joc pumpul. Lama! Hai că m-am dus și eu, frumos. Jensen. Fuck you, man! Oh, bradere! Ce zici, baby? Cum e treaba acolo? A? Ce s-a mai întâmplat? Iată că a neblocat și casca de extraterestru. Chiar Roxy avea vreun de-ăsta al ei? Roxy avea vreun pickaxe al ei? Care-i pickaxe-ul lui Roxy?
Microfonul? Sky Style, da, ăsta este microfonul iar. Păi din Sky Style văd că 91 am văd. Opa. Ce mișto e piesa asta. Are două tupoare. Da, da, am văzut că face parte din Sky, din același set cu skin-ul Roxy. Microfonul. Tot din același set văd că scria. Sky, draci. Topoarele sunt al ăla cu barba lungă, nu? A lui Roz? Am înțeles. Sky draci. Deschide geamul! Că murit de cald aici! Baftă-i, dami, forțini, frate! Noapte bună! Vine miliția să moară tanțetă a. Next! Let's go! Din aer i-am dat-o, direct! Ce faci aici, șobolane? Să moară tanțetilii. On fire, nu... Ia uite ce a făcut ăsta aici. Aha. Șobolanul pe Papailis s-a dus.
Suntem pe verde total. La mine la țară se zice să stai cote, adică stai ascuns. Iată, avem 2 ciupercei să facem noi 100. Like a boss, mai multe de fapt, dar nu ne trebuiesc toate. Ok. ...11:30 deja. Oh, shit. Băi, cred că trebuie să mă retrag după meciul ăsta. Alrighty. Am înțeles ce zici. Da, e bine ce zici. E o chestie ce zici tu acolo cu cărămida. Să fac building. Dar se construiește mai greu din cărămidă și e nașpa la build battle să te bați cu cărămidă. Că lemnul se construiește mai repede. Da, e ceva ce zici. Și e acolo, frate. Băi, știi ce nu văd eu în jocul ăsta? Scarul, frate. Deci scarul este foarte, foarte rar. Ce fac ăștia?
48. De scar nu e deloc, frate, what the fuck. Da. A jucat și de ea Fortnite. De asta, cum îi spune? Și Battle Royale și de la alt. Ce rost are să joc Eric cu abonații că suntem 20 pe live? N-are rost. Save the World, da, Save the World și Battle Royale a jucat. Mulțumesc, Codruț, Năstase. Hai că o dăm direct pe tryhard. Tomato head, emoticon.
Iată că ne-am luat un bowler nou. Și avem un șobolan, uite acolo. Da. Ia mă. Sorine! Ce faci, fătă? Ce părere am despre bullying? Întreabă Irina. Băi, e nașpa, frate. Dar de obicei ăștia cu bullying nu prea ajung bine în viață. Karma are grijă de ei, până la urmă. Dar dacă ești hărțuit, cum s-ar spune, mai bine te... Nu știu cum să zic. Poate ar trebui să te impui un pic și să-i faci să vadă că ei să ia de oamenii care nu reacționează, care sunt slabi. Și dacă tu reacționezi măcar un pic, o să zic, băi, ăsta e nebun, frate. Lasă-l în pace pe ăsta. Să faci ca turbat. Lea! Să moare dacă nu. Păpare, vă sparg! Dați cu minte! Disperatule, tragi tu, vrei să... Ce șobolan ești tu? Te-ai urcat acolo, șobolane. Ia uite-l, frate, cum stă acolo. Ce cauți acolo, nebunule? Dă-te jos. Ia uite-l. Păcat că nu poți dau stâlpul ăla jos, că-l dădeam jos de acolo. Ia uite-l, trage în... și a tras în scară singur. Ce turbat. Poate îi dau jos coșmelia. Stai acolo, șobolan. Am și zona, lol. Ia uite-l ce mă pândește. Ce-i șobolan? A, nu mă pândește, e colțul la scară. Și a editat scara.
Get wrecked. Next. Shit, să-mi bag ceva în muntele lui Mata. Ok, bradere. Ha, bravra. Trebuia să mă sparg. Trebuia să construiesc mai bine. Am construit, dar n-am... mai bine. Ok. Asta e cariera de fotbalist. Mulțumesc băieții pentru prezență pe chat. Giovanni, toți nebunii. Nu joc cu abonați. V-am pupat băieții și ne vedem mâine. Probabil la un live mai scurt. Tot așa ca astăzi, scurt așa. Sorine, salut frate. Alrighty. Și tuturor, Emma că arată respect. Tuturor din chat, v-am pupat. Mergeți și voi la Marian Florin, vă dau link-ul imediat. Stați un pic. Vă dau link-ul imediat, băieții. Mergem la Marian Florin să-l salutăm și rămâneți la el, joacă Fortnite și el. Fratele meu, Marian Florin. Uite, este live. Uite, are 59 pe live. Haideți, frate, să-i facem 70 pe live. 75, haideți pe live la el. V-am pupat, mulțumesc pentru susținere. Mergeți voi la pe link aici. Hai pe link aici la fratelor. Să-l salutăm, să facă și de 70 pe live. Bra! Puneți mâna aici. Salut, Sorine! Să moară tanțeta, noapte bună. Aura, spam! Haideți pe link acolo. Bra! Peace out, noapte bună!